1. No. Please. No. Please. No. And then you're going to get the phone. Dida. Dida. You're going to get Dida if you count once. How do you say 1? 2, 3, 4, 8, nothing. Mm. The peaches. Peaches. Little peaches. Little peaches. What's that? Peaches. I don't know what that is. Peaches. Are peaches. Bile. You want to paint? Da. How do you say the poem? Pot, pot, pot. Ursul de bot. Susă, șterg pe bot. Ia. Ia. Ursul bot. Ursul dame. Ursul dame. Ursul doarme. A uitat. Ursul dele. De mult? De ce? Toate. Și îmi cânt și Twinkle, Twinkle? Da. Cum cântăm Twinkle, Twinkle? Cisai. How much you like. Fără Larisa, nu spune. Cum cânti Twinkle, Twinkle? Twinkle, twinkle, little star. Nu te înțeleg cu Dida. Dida. Nu te înțeleg cu Dida. Cântă frumos, fără și după aia îți dau telefonul, îți promit. Dida. Lasă pe Dida. Bye, Dida. Uite și ea mami. Numai. Mami. Da Twinkle, Twinkle. Mai număr încă o dată și gata. Mami, nu. Hai să mai numărăm încă o dată și gata. Oh.